Dragii noștri, vă salutăm de la Piaza. Am venit și l-am sărbătorit pe domnul Petru. Surioara, Lidia, a dorit să-i fie alături, neputând fi aici în acest moment, prin intermediul echipei noastre, surprize la domiciliul Neamț și după cum observați în curierul nostru Inima. Ne bucurăm că am reușit să-l emoționăm pe domnul Petru. Cu această ocazie îi spunem și noi un la mulți ani și îi dorim toate cele bune alături de familie și de surioară și de toți cei... Domnul Petru Petru e fiert. e mut de emoții. Hai, Autul e pătruns până în vintre, e tot o emoție, săracul de uite, bă, cum Bă, deci nu mai știu oamenii ce să facă, bă. cum i-au pus dildo ăla. Deci, și poza aia pare că e... Bă, poza aia, da, fără supărare, domnilor, Pare de la că surprize .ro? la domiciliu. Asta e... Deci nu știu, pare că e luată după o conversație, după un screenshot pe care l-a făcut De pe, pe o conversație FaceTime, da. pe FaceTime. Da. Efectiv, mai are și ochii închiși. Păi de asta zic, că pare că e... E ceva, e între, Hai de nu capul. știu ce să cred. Dacă e ok, e și inima aia care mă duce la farmacia inimii.